Bună, dragii și dragile mele! Ne revedem, așa cum v-am convenit, zilnic pentru numerologia zilei și mini-analiză a tot ce se întâmplă în lume și nu numai. La ce să ne așteptăm în această zi de 19 martie cu vibrație 5, da? 23, 2 cu 3, 5. Energia schimbării, haosului controlat, a deciziilor rapide, tensiuni și revelații. Ziua de 19 martie vine și ca un punct de ruptură energetică. Tot mai pregnant apare senzația că gata, nu mai merge și așa, adevărurile ies tot mai mult la suprafață, iar oamenii sunt forțați să aleagă. Este o zi de destabilizare nu doar emoțională, ci și globală. Vor fi multe reacții impulsive și mai ales la nivel de leadership, decizii cu impact pe termen lung. Energia 5 cu vibrația 23, 2 cu 3, libertate versus control. Exact cum vedem și acest conflict major la nivel mondial. Cardul zilei în condiții normale ar fi fost ceva de bine, da? Roata destinului, care arată schimbări inevitabile, cicluri karmice accelerate și cum ce este sus poate să cadă rapid. Așa cum au căzut măștile așa zișilor făcători de pace. Mesajul zilei este nu controla tot, încearcă să te adaptezi. Runele iarăși au sărit două. Hagalas rămâne pe poziții ca și ieri. Right-ho îi se alătură. Right-ho, mișcare, drum, direcție, Hagalas, haos și distrugere necesară. În traducere energetică, haosul nu vine să distrugă, ci să repoziționeze. O să facem, mai înainte de a trece la impactul pe fiecare număr în parte, o analiză social-politică globală, mi se pare important. Bineînțeles, Orientul Mijlociu este punctul critic. Conflictul actual deja nu mai este ceva local, este regional cu risc global. SUA și Israel au lansat atacuri noi asupra Iranului. Iranul răspunde cu drone și rachete în toată regiunea. Baze militare, rafinării și chiar ambasade sunt vizate. Lovituri în Arabia Saudită, inclusiv obiective americane, în Bahrain, baza flotei SUA, Iordania, în Emiratele Arabe și în Israel. Escaladarea rapidă a conflictului, mii de drone lansate, mobilizări masive de trupe și atacuri asupra infrastructurii energetice. ONU deja intervine oficial, verbal mai mult, condamnând atacurile și avertizează, precum o Casandră, asupra extinderii războiului. Interpretarea numerologică și ea vine să confirme ce se întâmplă, ce vedem cu ochiul liber pe știri, pe YouTube, în mass media mai mult sau mai puțin oficială. Energia zilei de 5 explică perfect situația, arătând reacțiile rapide și impulsive care duc la o escaladare în lanț și lipsa controlului total. Este tipul de energie care declanșează conflicte, dar și duc la schimbări de regim și de direcție. Pericolul real este extinderea către alte state și impactul economic global, petrol, energie. Mesajul energetic global este ce simțim cu toții. Lumea veche se clatină. Impactul global, mai ales în plan economic, este creșterea prețului la petrol, instabilitatea piețelor, tensiune militară crescută, iar Europa resimte indirect toate acestea în ce privește energia, securitatea și migrația. Vom face și o mică analiză a liderilor lumii, înainte de a trece mai departe. Liderii lumii sub
Energia zilei de 19 martie 2026, o zi universală 5 care nu iartă liderii rigizi. Cum am spus, este o vibrație care forțează reacția rapidă, expune slăbiciunile și accelerează deciziile riscante. Iar când liderii lumii sunt sub presiune, întreaga lume simte. Vom începe cu vedeta zilei, da? Donald Trump, care este într-o energie de afirmare, control și reacție impulsivă. Este născut într-o zi de 5, de vibrație 5, 14 iunie, da? Și cu vibrație de destin 4. Pentru el, impactul în ziua de număr 5 duce la reacții rapide și uneori necalculate, irresponsabile, o tendință de escaladare, nu dau înapoi, și decizii bazate pe forță, nu pe negociere. Impactul global a ceea ce decide el în această zi poate să ducă la accelerarea conflictului din Orientul Mijlociu și să genereze reacții în lanț cu Iran, Rusia și China. Există mare risc să dea declarații care să inflameze situația. În traducere energetică pentru Donald Trump, într-o singură propoziție ar fi cam așa, că el apasă accelerația într-un moment în care lumea are nevoie de frână. O surpriză oarecum plăcută este din Germania, domnul Friedrich Merz, o vibrație 6, care presupune structură, control și strategie plus echilibru. Dar într-o zi de 5 există risc să-și piardă stabilitatea. Este presat ca întreaga Europa și Germania este presată să ia poziție. Există clar o tensiune, un conflict între diplomație și acțiune și un risc de decizii grăbite la nivel european, nu doar pentru Germania. Din cauza acestor presiuni, Europa intră în reactivitate, nu în strategie. Din motive obiective, multe state europene sunt aliniate forțat la deciziile SUA, oricum ar fi ele bune sau proaste. Mesajul energetic este că Europa nu mai poate rămâne neutră. Vom trece la Xi Jinping, China, un om foarte echilibrat și cu mare control asupra emoțiilor proprii și nu numai. Bineînțeles, are o strategie tăcută, plan pe termen lung și lucrurile sub control. Impactul pe ziua numărul 5 a lui Xi Jinping este că acest calm și echilibru îl ajută să nu reacționeze impulsiv, dar să profite de haosul altora, ceea ce este foarte important. Pe plan global, impactul, da? China observă și așteaptă, poate să câștige dacă își joacă inteligent cărțile și se pare că și le joacă bine, poate câștiga influență economică și să-și întărească poziția globală fără conflict direct cu niciuna dintre părți. Traducere energetică, când ceilalți se luptă, el mută piesele. Ne-am uitat un pic și la Vladimir Putin. Este într-o vibrație de strategie, control și răbdare. Nu reacționează haotic, dar poate exploata instabilitatea. Rusia, prin deciziile și acțiunile luate de Vladimir Putin în această zi, poate să câștige influență indirect, să destabilizeze suplimentar regiunea și să negocieze din poziție mai puternică.
Mesajul energetic ar fi că haosul altora este oportunitatea lui. Tot m-ați întrebat ce cu Benjamin Netanyahu. Pentru el se vede o reacție defensivă-ofensivă, numerologic vorbind. Bineînțeles că și Bibi, Israelul ia niște decizii privind securitatea în zonă, e o zi de intensificare militară, cu răspuns rapid la orice amenințare. Punctul cel mai fierbinte rămâne pentru Israel, escaladarea directă cu Iranul, riscul de extindere regională și implicarea tot mai mare a SUA. Mesajul nu mai este doar apărare, este o confruntare deschisă. Deși, cinstit vorbim, Iranul a fost primul atacat, nu am să comentez. Ok. Trecem la liderii Iranului, energia colectivă, pentru că acolo nu se mai știe care ce cum, fără a personaliza pe un singur lider. Iranul ca vibrație colectivă generală este într-o vibrație de reacție plus orgoliu, da, naționalismul, plus răspuns la presiune. Sunt atacat, dau înapoi. Vor fi, bineînțeles, ca în orice zi de vibrație 5, răspunsuri rapide și demonstrative și se va folosi forța la maxim pentru a se transmite mesaj celor care îi atacă. Impactul global al acestor acțiuni vor fi atacuri indirecte, tradiționalele drone și proxy, extinderea conflictului în regiune. Iranul nu atacă strict pe cei care au atacat, ci și pe cei pe care îi bănuiește că ar ajuta la aceste atacuri. Există risc de blocaje energetice globale. După cum vedem, toți liderii sunt prinși într-o energie de reacție și nu de strategie. Diplomația a murit de mult, da? Nu mai are loc. Ziua 5 face ca fiecare acțiune să provoace o reacție, fiecare reacție să amplifice conflictul. Imaginea de ansamblu, ascultând știrile, uitându-ne la astre și calculând cu cifre, SUA accelerează, Israel reacționează militar, Iran răspunde agresiv, Rusia profită, China calculează, Europa este forțată să aleagă. După cum vedeți, nu asistăm doar la un conflict, ci la o reconfigurare a puterii globale. Pericolul real nu este războiul în sine, ci viteza pe care o au liderii lumii în a lua decizii în aceste zile. Acum vom trece la partea, să zicem, puțin mai veselă, da? Care ne privește pe noi fiecare în parte. Energia generală a zilei pentru noi la nivel micro este de gata, nu mai merge și așa. Pentru cupluri, ziua 5 este extrem de instabilă emoțional. Dacă alianțele vechi se strică și se schimbă pe plan macro, clar și o alianță e și un cuplu în plan micro până la urmă. Aceste instabilități emoționale duc la conflicte spontane în cuplu, gelozie, impulsivitate și decizii luate la nervi. Oportunități în cuplu ar fi adevărurile spuse direct și resetarea relațiilor. Sfatul zilei, care confirmă și ce am spus zilele trecute, da? Nu reacționa, ci răspunde conștient și pe cât posibil păstrați-vă calmul și echilibrul. Impactul pe numerele de destin, numărul 1. Decizii rapide, dar aveți grijă la impulsivitate. Pentru numărul 2 apar emoții intense, sfatul nu te pierde în ele. Numărul 3 are creativitate mare, deci, dragă 3, exprimă-te. Pentru 4 este o zi instabilă și se recomandă evitarea rigidității. Pentru destin 5,
O zi foarte puternică, dar și periculoasă dacă exagerează. Numărul 6, tensiuni în familie sau relații. Pentru numărul 7, revelații puternice, ascultați-vă intuiția. Numărul 8, atenție la bani și la deciziile financiare. Cum am spus, fără reacții bruște, control și strategie se recomandă și mult, mult calm. Pentru numărul 9, a câta zi, finaluri karmice, închizi un capitol. Numerele maestre, numărul 11, azi ai o intuiție extrem de amplificată, dar și anxietate. Numărul 22, decizii mari cu impact pe termen lung. Pentru numărul 33, o chemare spre vindecare, dar din confruntare n-aș vrea să fiu în locul tău. Culorile zilei, roșu, acțiune, conflict, portocaliu, schimbare și negru, transformare profundă. Mesajul zilei, schimbarea nu mai poate fi oprită, dar direcția ei depinde de tine. Cum am spus, și runele care au ieșit, Raitho și Hadalas. Deci în mijlocul haosului tu alegi direcția, drumul. Așa cum am spus și la început, ziua de 19 martie 2026 nu este o zi obișnuită, este o zi în care lumea se poate schimba, iar tu ești prins în mijlocul ei. Nu uitați, dacă doriți analize personalizate pe perioade mai scurte sau mai lungi de timp, orientare socio-profesională sau de orice altfel în mijlocul acestui haos în care ne aflăm. În primul comentariu aveți descrierea pe scurt a unor servicii, linkuri către butoanele de plată, unde veți găsi și descrierile detaliate pentru fiecare serviciu în parte. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem și să ne reauzim cu bine!